cu dreaptă credință și evlavă să cuvine să lăudăm pe zotul ucenicul care paharul suferințelor cu bucuria lui, cu botezul sângelui s-a botezat și până la moartea urmatului Hristos. De aceea și noi cu dragă să se înțințitând, bucură-te zotice Martirului Hristos, bucură-te al crucea vădător zelos, bucură-te trandafir cu grădină părintească, bucură-te rugătorule pentru oștea creștinească, bucură-te că sângele tău pământul nostru a adăpat, bucură-te că prin tine credința ție s-a lătat, bucură-te mărgăritar de preț ascuns sub pământ, bucură-te care tale moaște s-au găsit în mormânt, bucură-te pomoară sfântă strămoșească, bucură-te nestemată sfântă rășnicească, bucură-te al Evangheliei vestitor neîndrigat, bucură-te al Bisericii Vartea Mina, bucură-te zotice viteazule, Costașa lui Hristos, zisa Domnul. Bucură-te zotice viteazule, Costașa lui Hristos, zisa Domnul. Oricine mă va mărturisi pe mine înaintea oamenilor, vă mărturisi și eu pe el înaintea Tatălui meu, care este în cer. Drept aceea și tu, mucenice zotice, cu îndrăzneală mărturisit pe Hristos, când priveliște și pe mulți dintre cei ce erau de față, la lumina drepte credințe, i-a dus cântând, Aliluia! Îngerească viață, că pământai pentru mucenicea ta, pe Dumnezeu ce între mic, în adeptate, în care vii, pe Hristos, Domnul, ai cântat lui ai propovăduit. Te bucare, vrea să existe și este fie vrea să te bucure de a tale care vrea să mă vine, ai ascultat, Dumnezeu, dreapă, că Dumnezeu, la tine, ai cântat. Bucură-te pe Hristos înaintea creanului, ai mărturisit, bucură-te că a vorbit cu Evirui, bucură-te al Bisericii Luceafă, mi-a pus, bucură-te pentru Hristos, pentru ce ai pus, bucură-te că nu-i făcată dragoste, ai făcutat, bucură-te că te-a credit în prin faptele tale, bucură-te al cetății Noriu, Domnul și Duhomicesc, bucură-te cetățeană, al Iusarimul Ceresc, bucură-te în urmă, zice și putin al Hristos, bucură-te că nu-i țin să te gloră pe acolo. Bucură-te al tale, Mântuitorule, pentru Hristos! Mântuitorule, Mântuitorule, pentru Hristos! A tale prefericite, binesinescu, tot tu ți-ai lepădat și cu celui Hristos, până la moarte ai purtat. Pe Dumnezeu din toată inima l-ai vânt și cu gura la arătare ne-ai mântuit strigând, Aleluia! Aleluia! Altă blădiță cuvântătoare, mucenicul ca masă din buciu murvițe răsărind și multă roadă domnicească aducând. Pe mulți la dreapta credinței a povățuit și pentru Hristos sufletul său și-a pus, pentru care cu bună cuvință lăudăm zicând. Bucură-te, vas ales al Bisericii drept măritoare, bucură-te al credinței noastre soare, bucură-te că pentru adevăr toate-i suferit, bucură-te că în chinuri spre cruce ai privit, bucură-te că de uciderea Duhului nu te-ai spăimântat, bucură-te că de rușinarea sufletului ai scăpat, bucură-te că Dumnezeu din cer spre tine a căutat, bucură-te că Duhul tău la sine l-a luat, bucură-te că primind har, vitejește că primind, bucură-te că ai vieții cu lumea de la Hristos ai dobândit, bucură-te că pătimile tale Duhului a fost de folos, bucură-te că primind la aceasta mulți adevăr s-au întors, bucură-te că am astea vreunicule următor al lui Hristos. Aprins fiind de dragoste către Iisus Hristos ca masie, mânia tiranilor a înfruntat și cu mare bărbăție chinurile morții a răbdat, căci privind cu ochii minții la veșnica fericire lui Dumnezeu, din inimă cântai, Aliluia! Aliluia! Raza slavă celui de tare a fost pe pământ și ție mici, fiind pe brațelete, căci pe păgâne ai luminat pe Hristos înaintea tuturor mărturisind, pentru care te rugăm. Auzi-ne și pe noi, care te lăudăm cu unele ca acestea. Bucură-te, Filipe, care pe cei din păgânătate ai îndreptat, bucură-te că pe soare cel veșnic la toți ai arătat, bucură-te, rogul Dumnezeului cel adevărat, bucură-te că în omorul lui Bunul ai lucrat, bucură-te că sămânța cuvântului Bunul ai primit, bucură-te că prin a ta ostenială aceasta în suflet a lovit, bucură-te că haina sufletului tău cu sânge mâncenice s-a împodobit, bucură-te că pentru unda mirelui cu ea te-ai pregătit. Bucură-te că al mine ne-ai semănat și la flote tu încucești ai durat. Bucură-te că mirea cărtiței din Scriptură ai durat. Bucură-te că darul tău cu dobândă lui Hristos l-ai adus. Bucură-te că pentru așa asta ai ca un credincios ai cospus. Bucură-te că iar tu, mucenice Filipe, prezinți pe Dumnezeu, te-ai putea înveți. Te-ai închinat lui cântând, Aleluia! Aleluia! După nemicinoasa mărturia Scripturii, Sfinții lumea vor judeca, căci în vremea judecății de apoi, prin faptele lor bune, pe păcătoși vor mustra. Atunci tu, mucenița lui Hristos, zotnic, să te rogi pentru noi păcătoși ca să ne izbăvim de o sândă pentru care te lăudăm. Bucură-te, zotnic, mucenice, care pentru noi la Dumnezeu mijlocești, bucură-te că cine ce se roagă ție ajutor dăruiești, bucură-te că sfintele tale moaște creștini le cinstesc, bucură-te că prin ele daruri multe dobândesc, bucură-te cu cei ce cu tine au pătimit, bucură-te că împreună cu ei mult mai primit, bucură-te că în Evanghelie ai crezut fără șovăire, bucură-te că prin gura ta s-a vestit mântuire, bucură-te că lui Hristos cruce în inima ai purtat, bucură-te că de chinul nu te-ai lepădat, bucură-te că te-ai împotrivit celor de șarte, bucură-te că de cele cerești ai avut parte, bucură-te, Zoe!
acum având îndrăzneală către Dumnezeu, roagă-te tu pentru noi smeriți, care te cinstim și Dumnezeu cântăm. Aleluia! De odihna veșnică e vestea împrednicit în pasul Domnului, fiind roagă-te pentru noi care te lăudăm. Bucură-te, Andrale, care ne grebe Hristos, ai venit, bucură-te pentru dragostea lui Mute Suferit. Bucură-te, cel mai însetat, care l-ai zborbit, ți-ai legat. Bucură-te că pe Dumnezeu cel viu ai căutat. Bucură-te că pămânirea ta cu laude cinstit. Bucură-te că la tine în veciul smerit de venit. Bucură-te că celul ce te cheamă ești mare apărător. Bucură-te că prin a ta solire îi primezi grabnic ajutor. Bucură-te că frica cea curată de Dumnezeu ai avut. Bucură-te că voia lui Hristos te-ai făcut. Bucură-te că pătimirea ta sfântă ne-a fost de folos, bucură-te al cântecii diamantul minor. Bucură-te a ta, împătimitorule pentru Hristos. Întăpale împătimitorule pentru Hristos. Asemenea, la aia am fost ucenicilor lui Hristos, prietenul Dumnezeu te-ai făcut a tale, că poruncele lui ai păzit până la moarte pentru dragostea mea ai suferit, pentru aceasta viața veșnică ai dobândit. Și acum cungeria o scântărând, aleluia! Aleluia! O tăruia cea neclintită a credinței tale ca masă, văzând pentru care noi cu laude